Salutare tuturor! Astăzi vom deschide niște chesturi, cred, dar se numește altcumva. Eu le spun chesturi și la astea de pe Clash Royale. O să vă spun și cum mă numesc după ce mai jucam un meci, pentru că sunt în pregătire. Mi-am și dezinstalat Clash și am luat-o de la început. Deci am aici câteva. Unde sunt primul. Stați să dau și luminositatea mai mare. Ok, este destul de ok, bine, mulțumesc. Da. De fapt, mi arată el. Deci că asta este tot. Mi-upgradez astea. Îmi deschid nici pe motorul. Hai frate cu o legendară pe bune. Pe acesta. Ok, îmi place. Aici este common. Oh my god, Baby Dragon Epic. Îmi place. Este destul de bine. Mi upgradez și eu astea. Da. Haideți să... Da, Arena 1. Nu știu pentru ce e chestia asta. Ar încă două, dar nu știu de ce. Hai să jucăm un match. Ok. Un Baby Dragon. Nu e cea mai bună alegere, dar a dat și el ceva acolo. Înțeleg. Muscheter. Asta. Da, totuși, uitați-vă cât mai are el viață. Îmi dă 5, 4, 6, 7, 8, 9, 10 shoturi. Fac și chestia asta aici. Totuși că Baby Dragon nu l-am folosit deloc până acum. Da, nu are rost, pentru că n-am făcut nimic. Aștept să-mi dă niște de-ăștia, ea nu o să facă nicio problemă. Nici chiar nu-ți mai atingă turnul. Ok, aici îmi iau turnul, bag și un bomber. De fapt, ăsta l-am folosit prima oară, parcă. De-am zis eu că nu e cea mai bună alegere, dar este ok și asta. Nu de acolo. Sau dă. Și aici, nu știu sigur, nu, da, nu iau turnul. Dacă mai avea niște viață, aia nu o să fie o problemă. O să dea destui damage și asta. Și aproape că iau turnul, frate. Ok, se bag aici. S-a băgat ăștia. Da, nu trebuie acolo. Da, în fine. Dă-și tu ceva, frate. Se bag un Baby Dragon care o să ia turnul. Vorbesc cam încet pentru că nu suport să vorbesc tare, nicio la rândul meu nu suport să mă uit la un videoclip care vorbește tare. Că frate, da, nu mai trebuie să bag acolo. Ești nebun. Aoleu, de ce am... Nu știu de ce am băgat acolo, da. Totuși am luat. I-am luat acum. Trecem Arena 1. Ok. Da, mulțumesc, mulțumesc. Vedem un free chest. 2 gemuri, mulțumesc, mulțumesc. Arrows, Goblin, n-am nevoie. Nu am nevoie de nimic de aici. Nu avem nevoie. Haideți să mai jucăm puțin ca să facem chestia asta de 100. Trebuie să intrăm într-un clan. Ok, haideți să intrăm într-un clan. Fostul meu clan am avut încă 3 conturi. O să vedeți acum. Clanul mari, select search. Deci, primul, Maria Beatrice, este primul meu, de fapt, primul, a făcut 898 de trofee, Gramarina a doua,
De fapt eram arena 3 și m-am decis verișorul meu să scadem arena 6, iar arena 4. În fine, o complicație. O complicație. Asta este sora mea. De ce mi iese? Aici este verișorul meu 5, 4 așa, are sora mea 3, 2 verișorul meu Andrei. Am intrat în clan. Super tare. Aici mi-a făcut o farsă Andrei, spunea că este un urmăritor, că mă urmărește. S-a scris numele Ups de pe contul mamei sale. Haideți să luăm și astea. Și dacă mai strângem... Da, mulțumesc. Niște gemuri putem cumpăra. Ce credeți că putem cumpăra? Da, putem cumpăra și noi un Jan Chest. Cred că se pronunță. Ne mai trebuie 8 gemuri și nu știu cum să fac rost de ele. Da, vedeți, mare. Ok, joined the clan. Deci cam puțin. La gemurile mi se pare că ți-l dă frici la niște... Hai să vedem ce face tipul. Până atunci mai culegem elixir. Bun. Am făcut chestia de asta, că apoi ele se duc și bag niște de ăștia aici, că merită. Așa. Am niște de ăștia. Nu știu, sigur s-ar putea să... dacă mai avea viața la turnul. Oricum, nu o să câștig, nu o să pierd nimic. Pur și simplu, doar pot să câștig. Hai, frate. Dar câtă viață are aia? Bombărul. Da. Nimic, asta. Mai fac chestia asta. Trebuie să aștept. No. Am foarte mic elixir, o să mai aștept. Pentru că vreau să am mare. Deci nu să vedem ce bagă și tipul. Oleu. Oleu, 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 oleu. Să țin ocupat chestiile alea. Nu știu de ce s-a așteptat atâta. Dar nu știu de ce. Frate, trebuie mă că... Aoleu, mi-a turnul. Frate, am așteptat doar ce am făcut. Da, mi-a turnul, n-are rost. N-are rost, frate, n-are rost. Da, că... Da, mi-a luat. Aoleu. Pe bune. Acum, frate, să aibă pe aici. Da, la epic. Da. Ce să văd ce fraier am fost, că pierdut. Pe bune, primul meu meci. Am pierdut. De ce l-am bătut? De ce l-am pierdut? De ce l-am pierdut? Pierdut. Și astea sunt bătăliile mele. Da, mi-am făcut un cont. Mi-am făcut altul din nou, tot azi, pentru că sora mea mi-a pierdut gemurile pe astea. Încă ea n-a așteptat așa 3 ore, a spus să lăsăm și un telefon, de l-am dat. Haideți să vă arăt ce aveam eu. Deci aveam primul rând, al doilea rând, al doilea în afară de Goblin Barrel nu-l aveam, al treilea rând tot, al patrulea rând tot, al cincilea rând tot în afară de chestia asta. Și cam atât. Deci aveam 2 de la arena a doua și a treia și prima arenă, în afară de ăsta și Goblin Barrel. În rest aveam toți, frate, era atât de tare. Nu știu dacă avem pe asta. Bulgaria. Cam atât cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, dați un like, să vă abonați, să distribuiți acest videoclip
unde vreți voi să le spuneți și prietenilor voștri despre canalul meu. Dacă vreți să mai fac episod de Clash Royale, nu uitați să dați un like. Deci uitați dacă nu mă credeți, pentru că dați un pic. Deci uitați chiar acum pun un videoclip. Care se numește bomboane versus bomboane. Să punem un emoji. Ok, am pus aici așa niște emoji. Deci să dăm. Vedeți că uitați. Și că procesarea a început de nu știu cât timp și văd că nu se încarcă, dar s-a schimbat pentru că îmi arăta imaginea. Uitați, Clash Royale era de 20 de minute, frate, videoclipul și vreo oră să se încarce și am așteptat 2 zile și tot nu s-a încărcat. Nu știu dacă ați căutat mai numărul lui Andragoan de telefon. Ok, îl știți. Cam atât acest videoclip, nu uitați să dați un like mare. Un imens like și cred că am spus de 4 ori chestia asta. Dar vreau să nu uitați, deci un big like. Pa, pa!